Călătorie în jurul lumii. Ne propunem să deplasăm personajul Scratchy într-un ambient muzical cu câte 50 de pași prin apăsarea tastei săgeată dreapta în mod continuu. Pe fundal se derulează câte un decor specific zonelor geografice de tip deșert, savană, câmpie. Din galeria de sunete, din grupul Repetitive, am ales fragmentele Medieval 1, Medieval 2 și Movie 1 pentru a constitui ambientul sonor. Cu ajutorul butoanelor Copiază și lipește am reunit fragmentele muzicale într-o singură melodie cu numele Movie 1. Muzica se derulează fără întrerupere prin execuția următorului cod de program. Se accesează galeria de decoruri din care se aleg deodată toate imaginile dorite. Proiectul nu a folosit alte imagini create externe, ci doar decorurile standard oferite de mediul grafic Scratch. Deplasarea lui Scratchy și schimbarea de decor. La efectuarea fiecărui grup de 300 de pași, decorul se modifică. Mesajele explicative pentru fiecare decor. Iată și proiectul Călătorie în jurul lumii. Un preview al codului sursă al programului Scratch. Avem un singur personaj. Personajul pornește din partea stângă a ecranului de fiecare dată. Am descoperit și masa tăcere a lui Constantin Brâncuș. Autoevaluare, temă de cercetare pentru lucrul în perechi. Adăugați proiectului încă un personaj. Noul personaj se va deplasa tot spre dreapta, cu o viteză constantă de 50 de pași, la mică distanță în urma lui Scratchy. Se va păstra aceeași coloană sonoră. Vă mulțumesc!